Înainte de a începe videoclipul, abonați-vă aici. Mulțumesc! Salut și bine v-am găsit la un nou video pe canal. Continuăm această carieră cu Steaua și da, îmi permis să zic pentru că noi suntem Steaua. Avem aici un meci cu Astra Giurgiu. Un motiv pentru care nu am mai postat, de fapt singurul motiv pentru care nu am mai postat este pentru că m-am mutat și n-am mai avut spațiu și acum am revenit înapoi, ceea ce e bine. Și după cum știți, în această carieră nu avem voie transferului. Păi, pentru cei care nu au văzut live-ul, trebuie să știe că acum avem voie transferul și am făcut niște transferuri. Iată, am luat Radu, am luat Drăgușin, am luat Benzar și am luat Colici. Și vreau să vă zic că am mai filmat înainte, am jucat un meci cu Sevilla, stați să vi-l arăt. Asta este, am câștigat cu 5-1 în deplasare la Sevilla. Și acum avem meci cu Astra Giurgiu. Am avut probleme cu acel videoclip. Nu știu ce a avut, dar nu se filmase și am zis că nu mai stau să mai restartez cariera pentru că nu să mai am progresul și ar fi foarte aiurea. Bun, dându-mă acestei partide cu Astra, Colici, Olaru, îmi place că am început acest videoclip de revenire în forță. Și în forță mă refer cu o pasă greșită a lui Olaru. Și un șut bun al lui Elvir Colici, care se duce peste poartă. Am zis să îl iau pe Colici ca să respect tradiția de la cariera trecută. O să vină destul exo de această carieră. Trece bine, gol! Elvir Colici a trecut foarte bine aici. Elvir Colici, el n-a marcat niciun gol în meciul cu Sevilla. A marcat două Buș, a marcat unul Tănase, a marcat unul Olaru și unul Denis Man. Și Sevilla mi-a dat cu capul prin sus-o. Și cam acesta a fost rezultatul meciului cu Sevilla. Asta e o degajare pentru Montini. Ne-o luăm băieți. Egalează Astra prin Mattia Montini, jucătorul care în jumătate de sezon la Dinamo a făcut istorie. A făcut istorie la Dinamo, chiar dacă a jucat la ei doar jumătate de sezon. A fost golgheterul parcă dinamoviștilor în 2000, cât era? 2011-2019, parcă a venit în jumătate de sezon și a dat 12 goluri, ceva de gen. Și a fost bun ca atacant. Darius Olaru. Olaru Colici! Mamă, ce bine a tras. Însă din nou scoate portar Lastrei Lazar, parcă era cercetare. Olaru. Uștănase. Tragem Lucas Grauvac, degajează. Însă practic mi-a oferit din nou un corner. Cercetarea lui Denisman. Gol! Ho-ho! Iulian Cristea, jucătorul care am decis să îl păstrez. Am decis să îl păstrez titular și n-am mai altat fundaș. Mamă, ce greșeală aici. Minge deviat într-adevăr și de portar și de jucător. Însă gol e gol, frate. S-a pus gol lui Cristea. Așa este. Deci iată vine minge pentru Zeu. Marchează Zeul. Marchează Zeul. Bă, deci Bush în cariera asta a fost, cred că, cel mai bun jucător al sezonului. Chiar și peste Lewandowski când e vorba despre această carieră. Cred că a fost mai bun decât Ronaldo și Messi în sezonul ăsta de carieră. A marcat foarte multe goluri. Hai să vedem aici. Benzar aruncă de la margine. Olaru. Canadia operează și scoate un fault. Să vedem cum va fi bătută. Această trebuie a fost bătută la quiz pe lângă. Radu. Degajare bună a lui Radu. Degajarea ușa la pasă bună a lui Radu. Tănase. Tănase pentru Colici. Însă a pierdut în fața lui Valică Gămancel. A fost un fundaș destul de bun să fie rușine că a fost un tădător. Iată vie fază pentru Bush.
Bush trece bine acolo de portar și marchează 2 goluri împotriva fostei sale echipe, o echipă la care a jucat destul de ok, parcă a jucat vreo 30 de meciuri, nu 30 de meciuri, parcă mai puțin la asta, dar oricum a jucat destul de bine. Montini pierde, Olaru, Olaru, Grauvac, Canadia asta am impresia că nu mai e la Astra, sau poate mai e, nu știu, Găman, Grauvac, care a fost ca și confirmat la echipa noastră și n-a mai venit. La fel a fost și Dima, la fel a fost și Valentin Gheorghe și la fel a fost și David Bruno. Toți ăștia au fost confirmați la echipă și n-au mai venit. Mai vine să credeți? Mie nu. Însă până la urmă a venit Risto Radunovic. Bă, la primul 11, sincer să fiu, chiar nu am ce să schimb. Ioniță, Seto, Takayuki Seto, japonezul. Tănase Colici, mai departe pentru Olaru. Bă, Colici, chiar dacă a greșit multe pase, a jucat bine. Echim de Patai. Mamă, l-a fentat pe Benzar, Budescu pasă pentru Fatai, Benzar se apără impecabil. A fost foarte bun Benzar, după ce l-am luat. Uite, David Bruno. Montini, ce treaba lui Montini, însă din nou Benzar, ce zeu Benzar. Tănase, trece aici. Florin, Tănase, centrare în fața porții, de unde ratează Colici. Mamă, cum arată de acolo. Benzar. Buș pentru Colici. Ia uite, a fost mai aproape să dea gol de la 14-15 metri și decât de acolo, din fața porții. Și atât eu mamă, dar frumoasă fața așa din alunecare, cât de smooth a atins ăsta mingea. Se duce, Colici, nu vreau să ratez, pasă pentru Bush, gol! Bine, mă! Mamă, am dat cu mâna aici, mamă, mă dur puțin și încă mă doare. Am dat de cu mâna pe filmare, nu cred că s-a auzit, dar am dat de bucurie, frate. Uite, cum spuneam, de bucurie poți să ne mai și râdești, da. Vine pasă pentru Colici să se apără din nou bine Găman. Bă, uite, și Astra a jucat destul de ok, dacă nu e deloc. Bush, mamă, mamă, deci mingea s-a dus ca levitat. Să vedem aici un corner, bate Coman pentru Man, gol! 5-1 și... ba nu, este 6-1. Mă scuzați, nu mi-am dat seama. Uitați-mi de golul ăla de adineaurea lui Bush când mi-a rupt mâna. Hai că mi-a rupt mâna, dacă e. Bush. Mai departe pentru Dennis Mann, Ralph. E acolo. Pentru Bushi, pe lângă poartă. Nu te cred. Pe lângă poartă. Deși totuși că atunci când ai 6-1 contra unei echipe bune, nici nu poți să te superi, frate. Adică după cum ați văzut și la Ervil Colici, la ratarea aia mare a lui Colici, ați văzut că m-a supărat pe el? Nu m-a supărat de sau, dar atunci când ești condus și ai una de asta prin ultimele minute, îți vie să îți spargi casa, ești nebun. Și sper că ați lăsat și voi un like la acest videoclip de revenire. Radunovic, Olaru. Ce este, aruncare la margine sau corner, că nu-mi dau seama. Aruncare de la corner, da. Aruncare de la corner. Mamă, frate, ce-am inventat. Deci, cred că v-ați abonat la canalul din descriere. Canalul din descriere este canalul de YouTube, care vi l-am arătat la începutul videoclipului.
Șutul lui Iulian Cristea. Deci dacă intra șutul ăsta, era zeu. Bun, și este gata. Este gata meciul. Sergiu Buj este omul meciului, a marcat 3 goluri. În continuare suntem pe primul loc cu 12 puncte peste Gaz Metan Mediaș. Văd că mai știu matematică, frate. Și avem meci cu Dinamo. Avem meci cu Dinamo. Mamă, ce meci mecher o să fie. Cupa României am bătut pe Șep și cred că v-am amintit. Și avem cu voluntari în sferturi, cred că să stea. Da, sferturi, cred că sunt. În Champions League, uite aici, uite cum spuneam, 2 Buș, 1 Oman, 1 Tănase, 1 Olaru. Și o să urmeze și returile. Bun, și cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!